Acum foarte mulți ani, nu știu să zicem 20, 30, 40 de ani, dacă aveai un job era absolut suficient. Adică te duceai, îți făceai treaba, munceai, aveai o casă, aveai o mașină, ieșeai la pensie, totul mergea bandă rulant. Acum, în zilele noastre, nu mai funcționează așa, deci nu are nicio legătură cu ce era acum 20, 30, 40 de ani. Cu toate astea, conceptul ăsta, sistemul ăsta de a fi salariat, de a primi o pensie, e încă acolo. Asta aș vrea să analizăm dacă se mai merită sau nu. Ce s-a schimbat de noi nu mai putem să trăim din salariu? Nu? Problemele sunt multe, de fapt, adică lumea, pur și simplu lumea în sine s-a schimbat. A apărut AI-ul ăsta, inflațiile astea cresc, concedierile masive care se fac. Toate astea generează întrebarea: mai merită să trăiești doar din salariu? Că răspunsul, să fiu sincer, este nu. E atât de volatilă piața asta a salarizării și a joburilor, probabilitatea de a rămâne fără serviciu este foarte mare. Deci atunci trebuie gândit la altceva. Și atunci putem să le analizăm un pic, adică să zicem capitolul bani. Salariul acopere toate cheltuielile, de multe ori da. Economii poți să faci? Nu prea. Inflația? Da, crește. Cât poți să pun deoparte? Poate poți să pun 100 de lei, alteori poate să pun 1000 de lei. Este foarte incert, depinde ce cheltuieli am eu în luna aia, că e iarnă, e primăvară și așa mai departe. Ca idee, dacă salariul nu-ți ajunge, nu-ți permite să faci o economie, atunci apare o problemă. Nu zic că nu trebuie să ai salariu, zic decât că apare o problemă. De exemplu, să discutăm despre posibilitatea de creștere, adică te-ai dus, te-ai angajat, ai un salariu, poți să fii promovat acolo, poți să primești o mărire de salariu, poți să schimbi jobul, care e plafonul salarial, unde poți să ajungi tu maxim. Iar așa, din toate astea trebuie trasă o concluzie, trasă o linie și văzut. Există posibilitatea de creștere, da sau nu? Dacă există da, înseamnă că încă se merită să fii salariat acolo, nu, înseamnă că nu se merită în sensul că nu o să te ajungi cu banii mai târziu. O altă problemă foarte mare care o văd este siguranța. Toată lumea zice că jobul care e sigur. Dom'le, eu stau aici, lucrez de nu știu câți ani, totul e sigur, o să mor în job aici. Ideea este că nu prea mai e chiar așa. Adică nu este, pentru că se fac, cum am zis, foarte multe concedieri, a apărut AI-ul și foarte multe servicii care se prestau înainte, pur și simplu nu mai au cerere. Deci tu prestai un serviciu, aveai un om angajat în firmă, nu mai ai cerere acolo, au plecat clienții, că acum sunt rezolvate toate problemele lui cu AI-ul. Evident că tu îl dai afară pe omul ăla din job și el rămâne, deci, la revedere job. Automatizările, din nou, ai o firmă, produci ceva, ai 10 oameni acolo care produc, ți-ai băgat niște softuri, ți-ai făcut niște automatizări la procesele astea, e dat afară pe toți, mai păstrezi doi, că ți ajung și restul e automatizat. Deci, din nou, jobul nu se merită. Și după aia outsourcing-ul. Adică foarte multe firme preferă să facă outsourcing, inclusiv astea care fac comerț. Sunt unii care, de exemplu, să zicem, vând parchet din Coreea sau din, nu mai știu eu, țară, din Europa. Ei nu fac nimic, adică nu au oameni aici angajați care să facă parchet. Pur și simplu iau de acolo și îl vând. Deci au făcut outsourcing. Ai o firmă de soft care înainte mergeau foarte bine în România, da? Toată lumea venea să lucreze la români. Acum au crescut salariile, nu-ți mai permiți să mai dai salarii și atunci faci outsourcing, adică îți iei jobul și îl dai la oricine altcineva în altă țară, unde salariile sunt mai mici, salariile, plata, să zicem, pentru servicii respective e mai mică. Deci, din nou, cam o lipsă de siguranță pentru serviciu, pentru job. Libertatea. Problemele astea legate de libertate au apărut în ultimii ani pentru că lumea călătorește din ce în ce mai mult, vrea cât mai mult timp liber să petreacă cu familia, copiii, să plece în vacanțe, să ia un aer la munte sau la mare. Cel puțin în Europa, asta cu libertatea e o problemă foarte mare. Oamenii vor concedii și timp liber sau vor să mai lipsească, că au diverse probleme. Ei, acolo, vezi, găsești o înțelegere la locul de muncă, e dispusă firma respectivă să-ți satisfacă ție toate aceste lucruri și dacă nu, iar așa, face sens să fii salariat sau trebuie să te faci antreprenor, că poate ești unul de la care vrei să ai foarte mult timp liber. Deci, din nou, o altă discuție legată de treaba asta. Bine, chiar dacă ești antreprenor, tot poți fi salariat, că te pui salariat la tine în firmă, nu înseamnă că te duci să ieși afară din sistemul de plata unui salariu. Stresul. Stresul e un subiect foarte discutat peste tot, adică toată lumea e stresată. Primul lucru care spune cineva care îl vezi că e puțin tensionat, zice: ce faci? Sunt stresat. Sau tu îl întrebi: ce ai, stresat? Stresul la muncă e că a venit în cap la tot stresul care l-ai tu, mai te duci la serviciu și mai acumulezi acolo un stres și îl pui în cap. Să fiu sincer, la fel este și pentru antreprenori, adică stresul ăsta care îl ai tot timpul e acolo. Deci stresul te aduce la serviciu, că poate nu mai ai job, stresul de a fi antreprenor, poate nu mai ai contracte. Deci stresul e acolo, nu scăpăm de el. El, decât îl introducem, aici nu avem o soluție pentru el, o să devină prietenul nostru și dormim și ne trezim cu el. Dacă aveți vreo soluție, spuneți, că eu nu am soluție pentru stres. Un alt aspect este AI-ul ăsta care vine peste tot și foarte multe joburi dispar, nu toate, dar multe din ele.
Unele cresc, acum nu știu dacă voi puteți să le vedeți pe astea care cresc ca să prindeți oportunitățile respective. Deci, într-un fel sau altul, trebuie să ne adaptăm la ele. Deci, AI-ul e într-adevăr iar așa un pericol pentru joburi și, din nou, ne dă un motiv de gândire ce să facem, adică cum să ne pregătim. Pensia. Acum, pensiile astea am înțeles că sunt și private, adică în România vorbesc. În America, da, sunt pensii private peste tot. Mulți renunță, să știți, la Social Security, la tot ce înseamnă pensii de la stat, le cam taie. Și cumva, în timp, au început, să zicem, de la 20-30 de ani să pună bani deoparte în diverse chestii, în real estate, în bursă, în pensii private, în temirce, astfel încât în momentul când ești la pensie, tu deja ai o pensie acolo. Eu am observat că sistemul ăsta e și împins cumva de la spate, adică la un moment dat ei nu mai vor să aibă această plată socială. Asta ar trebui să dispară și fiecare pe parcursul vieții trebuie să facă ceva, să acumuleze, astfel încât să trăiască din ce a acumulat la pensie. Deci cam ăsta e fenomenul pe care eu îl văd. Și îl vedeți și voi în jurul vostru, adică cu cine vorbiți, ce face? Mi-a luat un apartament, să-mi iau și eu o chirie când ies la pensie. Am băgat banii la bursă, că poate peste 20 de ani când ies la pensie să dublează bursa, etc. Lucruri de genul ăsta. Aspectul antreprenoriatului. Deci antreprenoriatul nu este o soluție pentru salariat, adică nu e ceva genul astăzi nu mai vreau să fiu salariat, sunt antreprenor. Nu e pentru toată lumea. Adică acolo e un risc foarte mare, sunt niște responsabilități, sunt niște nopți nedormite, sunt taxe care trebuie să urmărești, sunt echipe care trebuie să ai grijă de ele, sunt foarte multe lucruri. Astea, evident că nu poți să te naști cu ele sau să intri din prima în ele, deci le iei cumva de jos. Și atunci trebuie să ai puțin sânge în tine, adică în momentul când renunți de la statutul de angajat, tu de fapt dai un pas în urmă, nu te duci înainte, pentru că în momentul ăla e nimic, adică începi să faci ceva. Și ca să concluzionăm, veniturile astea suplimentare care tu le poți strânge de oriunde, îți treci ție prin cap, sunt foarte bune, nu știu, deci nici nu contează ce sume sunt și de unde ți-ar veni, dacă ai o idee în cap, bag-o, implementează-o, un venit suplimentar e bine. Îl aveau și părinții noștri, îl aveau și acum 20 de ani și acum 1000 de ani. Toată lumea avea ceva în plus, adică ceva care era garantat în ghilimele, dar lângă asta mai era ceva ca un backup. Ăștia mai bătrâni, de exemplu, mi-aduc aminte, tataie, avea niște în pod un sac de mălai și unul de făină, de care nu se atingea nimeni. Chiar dacă nu mai aveam ce să mâncăm, nu lua sacea de acolo sau nu ne atingeam de ei până când nu veneau alții ca să-i înlocuiască pe ăștia. Ăsta e un backup. Exista acolo de 10 de ani, e și în ziua de astăzi. E bine să-l ai. Așa ca idei de venituri suplimentare, deci asta ar fi investițiile astea care se fac la bursă, că toată lumea le face și sunt bune. Unii pornesc canale de YouTube cu diverse teme, eu știu, să predea cursuri, să facă ceva din experiența lor acolo, un hobby, ceva să-l pună, să uite lumea și eventual să câștige niște bani din asta. Freelancing înseamnă orice, adică nu trebuie să fii freelancing decât pe internet, pe calculator. Poți să faci freelancing dacă ești electrician, te duci și lucrezi în particular, sâmbătă și duminica. Consultanță, dacă ești bun la ceva, faci consultanță. Mai sunt chiriile, deci dacă ai apucat să niște bani să investești în ceva proprietăți sau o proprietate, una din ele sunt chiriile. Și mai sunt business-urile, adică un mic business pus pe lângă. Eu nu cred că salariul este problema, cred că dependența de un singur salariu este problema. Eu am fost angajat, am schimbat câteva firme, astăzi sunt antreprenor. Dacă am învățat ceva în toți anii ăștia, este că adevărata siguranță nu vine de la un angajator și nici de la o firmă. Vine din abilitățile tale, adică cât ești tu de bun, ce experiență ai, care e capacitatea ta de a produce ceva, indiferent unde te afli, acasă, în străinătate, la firmă, acasă. Deci de acolo vine valoarea. Deci întrebarea ar fi, dacă mâine ai pierde singura ta sursă de venit, cât de pregătit ai fi? Acolo trebuie să te uiți. Pur și simplu să consideri că mâine pierzi tot. Serviciu, business, whatever. Sau cât de bine ești pregătit tu să te miști de acolo încolo. Cam asta ar fi. Lăsați în comentarii ce credeți și voi. V-am pupat, ne vedem în video următor.